Cu toții știm că eu iubesc foarte mult Minecraft-ul. Păi, o veste bună este că colecția Minecraft de la Kinder Joy este completă. O să vă arăt într-un alt episod. Am făcut rost de ele. Uitați că am și cutia. Da. Am toată colecția Minecraft, Kinder Joy și, din păcate, da, nu o să mai pot deschide ouă, că nu mai are rost. Dar astăzi am un episod special pentru că am găsit pe undeva, nu știu pe unde, aici în cameră la mine, niște plicuri cu Minecraft care au fost de la magazinul Carrefour. Și astăzi vreau să le deschidem. Am și eu toată colecția, deci, da, n-are rost să vă arăt. Dar și aici poate să spice orice. Hai că mă uit. Acum n-are rost ăsta. Ok, știu deja ce e. Dar e fain. Este un scheleton cu ciuperci. Și mai are și o agățătoare. Asta poți să-l pui la ghiozdan la școală. Ok. Hai să-l deschidem pe ăsta. Următorul. Deci nu știu, deci l-am găsit pe aici în cameră. L-am găsit pe aici în cameră și... Da, l-am găsit. Ok, deci asta este un cuțu. Și următorul. Ok. Credeam că e un baby creeper, dar nu e un baby creeper, e un enderman. Și ultimul, dar nu cel din urmă, deschidem așa. Și care este o găină. Deci, mi-a picat așa. Cred că va arăta rapid. Că YouTube-ul ăsta nu ne dă atâta timp. Ne-a dat o găină, un enderman, un cuțulache și un scheleton. Da, o să vă arăt și colecția Minecraft. Sunt chiar acolo, dacă le vedeți, chiar acolo us. Și da, o să vă arăt un episod. Pa!